Ia. Contacte. SP ar Ce are mă? 4. Nu am cu 0, 4, 0. Pă, futus pe măta în gură cu rasa mătii. Băi, Costi, mă auzi? Te auzam, frate, te auzam așa în pulă. Bă, frate, hai să le lăsăm pe toate la o parte. Lasă-le pe toate la o parte, dă-le în pula mea. Nu mai fi idiot, fii odată. Care toate? Care toate? Fii odată băiat deștept. Fii odată băiat deștept. Ești sau nu ești? Ești în viață, ești prost, dar ești deștept? A, pula, Adică ești bun, dar ești luat de prost. Să fii deștept? Ce ți-am zis eu ție cu 2 ore înainte astăzi? Ce ți-am zis eu ție? Ce dracu să zic, că te duci în WhatsApp, dă-te dracu de prost. Da, ce WhatsApp ți-am dat eu ție? Ce WhatsApp ți-am dat? De la care nu trebuia. Ți-am zis că te ia cioara sau nu? Hai zis, dă-te. Păi nu mai da mai așa cu jumătate de gură. Bă, ce ți-am zis eu azi? Eu știu pe asta, ești nebun la cap. Eu știu în pula mea cum se comportă. Păi eu știu cum se comportă, bă, nebunule. Băi, ascultă-mă un pic, Costi. Dă-le în pula mea de treburi. Asta se bucură, vă bagă la înaintare ca pe idioți și stai și suferi. Că tu suferi când a venit după tine de 3 ori, tu suferi că au venit ăia după tine. Vă bagă la înaintare. Eu știu că unde vrea... Bă, nu te duc cu pluta. Nu te duc cu pluta. Ascultă-mă un pic, ia fi atent aici. Ia fi atent. Haideți să zic ceva. Ce ți-am zis eu astăzi? Ce ți-am zis azi? Zi tu cu gura ta. Ce ți-am zis azi? Nu înregistrează nimeni în ba pula în ea de viață. Că nu mai m-am încertat cu toată lumea. Ia fi viața ta și să-ți iau viața în pulă. Da, mă, dă-te în pula mea. Bă, ți-am zis că te ia cioara, futu-te în gură și te-a luat? Am avut dreptate sau n-am avut? Bă, a simțit-o din voce. Chiar nu știu ce mi-ai spus. Păi, ascultă vocal de ți l-am dat. Bă, ia ascultă vocal de ți l-am dat. Ce vocal mi-ai dat tu mie? Nu mă stau să ascult acum, frate, că băga-mi pula în rasa ta, ia ascultă aici, ia fi atent. Dar de ce să bagi pula în rasa mea? Băga-mi și pula în mulță, mă, și în toată rasa. Spă măta în gură. Ia ascultă aici, ia fi atent, ia ascultă, auzi? Bagă-i, mă, muie, futu-te în gură de țăran prost, dă-i muie la țigancă, că oricum o să vă dea ea acum curând. Te ia și pe tine, futu-te în gură și-l ia și pe prostul ăla de patron, să vezi ce muie vă dă țiganca, dă-i muie și dă-o jos, dă-o drept. O să belești pula, o să vezi. Uite, ți l-am dat la 16:36, cred că era ora... Dar nu s-ascultă, bă, dar omule, nu s-ascultă nimic, nu s-aude nimic. Păi ți-l dau acum, ți-l mai dau o dată, na... Bă, pune-l tu, că eu nu pot să ți-l pun. Pune-l tu dacă mi-l dai. Nu, mă, n-a la pulă, uite aici, n-a la pulă, uite, ți-am zis pe WhatsApp. Dacă tu știi, bă, boule, fii atent, nu mai zbiera ca prostul, că mă enervezi, că-ți fut una în gură, îți dau viața peste cap, băga mea și pula în suflet. Du-te drept cu pula mea de prost, fii atent, uite, fii atent aici. Bă, boule. Ascultă-mă puțin. Ia fii atent aici, spun eu ție. Te rog frumos să intri pe WhatsApp. Bă, ia taci un pic, că prea mă scoți în draci. Bă, așa ai zis și nu prostul ăla, mai dă-te în pula mea, nu mai ce tu la lume să taci. Ai putea să zici în felul următor și ai putea să te exprimi altfel, dar tu n-ai un alt fel de exprimare. Ai putea să spui așa, bă, Dani, te rog frumos, ascultă-mă 2 minute și după aceea te las să vorbești. Nu că taci, că tu ești prost în exprimare, ci că taci. Păi când îi spui lui unul taci, e supremație. Ce pula supremație ai avut tu astăzi? Te ia și patron la pulă.
Mai ascultă dracu în pula mea și de mine, că ești idiot rău de tot. Zi acum Bă, ce ai Dani, de zis. poți să taci? Nu, zi, poți să mă asculți? Poți să taci? Păi Să mă piși pe tine 2 secunde? Păi Să mă piși pe tine 2 secunde. Hai mă să-ți dau bine. 2 secunde. Ia zi. 2 secunde. Mă piși pe tine doar 2 secunde. Păi Fac tu nu pipi. poți să te mă mai spârcâi. piși mai mult de 2 secunde. Tu atât te piși decât 2 secunde, zi. Că ai probleme cu prostata, zi. Dar și de futut tot 2 secunde. Tot 2 secunde fuți, că ai probleme și cu pula. Zi. Știam. De ce te-a popnit râsul? Băga mea ești pula în pialea încă. De tine, de graș ești. Băi, mai ascultă o dată. Uite, fii atent, te rog eu din tot sufletul meu. Intră pe WhatsApp. Ia vezi ce mesaj ți-am trimis acum ultima dată. Du-te la el. Ascultă. Băi, mie nu-mi place să vorbești așa monolog, că eu te fut în gură în 2 secunde. Păi nu vezi că ai făcut pe toată lumea. Ai făcut pe toată lumea în gură. Te ascult, vorbește. Ai făcut pe toată lumea în gură pe YouTube până ți-ai luat numai pule în gură. Poți să-ți răspund sau poți să vorbești? Păi nu e nici întrebare, nici e constatare. Ai făcut pe toată lumea până ai subt-o. Asta am constatat. Cine a luat la muie, în afară de tine? Tu. Păi în afară de tine cine a luat-o? Tu, n-auzi? Păi cu ce am luat-o eu? Păi tu ai luat în toate punctele de vedere. Venea Cioara să facă Cioara valuri, că băi, s-a dus să ia peste conti, îi dăm în judecată, îi omorâm și acum ți-a băgat Cioara pula în gură, na. Ca la fraier. Când ți-am zis de dimineață, uite, da, azi ai vocalul aici, băga mea, ești pula în rasa ta, ia uite. Când făceai tu live, s-am dat vocal. Uite, ăsta e vocalul. Bă, muie, futu-te în gură de țăran prost, dă-i muie la țigancă, că oricum o să vă dea ea acum curând. Dea și pe tine, futu-te în gură și dea și pe prostul ăla de patron. Să vezi ce muie vă dă țiganca. Dă-i muie și dă-o jos, dă-o drept. O să belești pula, o să vezi. Mă înțelegi tale? Bă, fraiere, cu tale. Următorul după tine, ți-o spune fratele tău că următorul după tine va fi patron. Care nu se poate. Pula. Nu se poate. Nu se poate. Mai grav și nici peste mai mine grav, nu va. Nici peste mine nu trece. Băi, fii atent. Cel mai grav în lume, nu în lume, în România asta, că mai mari ca proști ca tine și ca patron nu mai e niciunul. Vă bate Muffin cu pula la curp amândoi și pe țigancă. Vă face numai ceangeuri de mor de inimă. Stai puțin, că n-am înțeles. Vă bat Muffin cu pula la cur, vă bat Muffin. Adică ne bate Muffin sau ne bat? Bă, dă-te în pula mea că ți se întrerupe netul pentru că tu ești la țară, dă-te în pula mea de prost, ești nebun la cap. Tu ai spus, bă, tu ai spus, vă bat cu Muffin, tu ai spus că vă bate Muffin. Bă, prostule, tu dacă ești anorexic, ești desilexic, ești analfabet. Bă, când te baci o dată așa, oltenește, când te baci o dată oltenește, îmi cer scuze eu că vorbesc corect gramatical, că eu când vorbesc corect gramatical, tu n-ai să înțelegi niciodată. Înțelegi? Marș. Băi, nesimțitul, dracu-ci, luat-și caprele în pulă, băi, e posibil așa ceva? Fii atent aici ce spun. Da, fii atent aici ce spun. Ia, hai că sunt cel mai atent. Când îi scoate pula, mă pici direct pe tine. Bă, într-o mână ai dreptate, luam-i coaile la spate, dar fii atent aici, dacă scop pula pe drum, pe mediu ăsta, cum să zice, că nu... Online. Nu online. Virtual. Dacă merg eu la poartă la măta și stau la poartă și scop pula să moară mama, dacă vine și mi-o suge, mai am eu vină? Ce mai? Mai am eu vreo vină? Ce ai vină? Pe domeniul public am vreo vină? Eu am înțeles vână, nu vină. Nu, pe domeniul public sunt eu vinovat? Păi nu, că ți-am spus că dacă vorbesc... Bă, dacă eu vorbesc corect gramatical, nu o să înțeleg niciodată, dar trebuie să devin și eu ca tine. Înțelegi?
analfabet funcțional. În fine, dacă sunt pe Vino domeniul și- public, eu am vreo vină dacă sunt pe domeniul public. N-a nicio vină, că atâta de când vorbești cu fiul său, n-a nicio vină. Și sunt pe domeniul public, nu? Da, corect. Păi atunci să-mi dai acceptul. Ți-l dau. Mulțumesc frumos. Ce vrei să mai zic? Mai vrei să mai discutăm în continuare sau închidem? Vezi că... Acceptul la ce să-ți dau? Să-ți dau un pumn în gură? Nu, păi știi la ce mi-ai dat acceptul mai devreme puțin. Auzi, Să-ți dar dau o muie, vezi că cum dracu face că te muiește zdreanța aia cu pene. Băi, nu mai cerca tu de-astea, tate. A, nu e, dar tu te lași și ascultă ce muie ți-a dat fătute în gură de fraier ce ești. Când ți-ai zis că ești prost, nu mai crezut. Mie? Și ție și Dar ce eu m-am dus îmbrăcat, bă, eu m-am dus îmbrăcat în ie să mă fac poze cu ea? Păi n-aveai nicio șansă. De ce? Bă, de ce ești așa de prost? Băi, n-aveai nicio șansă să te duci tu în ie îmbrăcat, pentru că tu n-ai bani nici de ie, nici să te duci să te vezi cu ea. Ce dracu? Să-ți trăiască familia ta, că ceea ce spui e adevărat? Păi n-ai, mă, frate, ești nebun, tu depinzi de alții. E tot o minciună ceea ce spui, bă, cu eu. Bine, mă, vezi că-ți bagă aia pula în gură pe acolo. Unde e ea? Unde e ea? Să aștezi la gură Ia, ia, unde e ea? În wc să aștezi la gură cu Unde ea. e ea? Acui? Unde e ea? Acui, mă. Bă, la măta vin cu ițari. La măta vin cu ițari futute în gură din aia cu gaură în cur și o ba numai belită pe la spate, de pula mea. Nu vrei așa? Ițar, n-are voie. Băi, vine iarna, izmene. Ați uitat de izmene, fireața-i drecu, că a stat în izmene toată viața voastră. Ați uitat, s-a schimbat clima. Auă, dar de ce mă iei pe mine și o lua? Auă, de ce mă jur pe mine și nu iei pe asta cu ea care-i trimis ea? Da, mă, ce să iau? Păi ce să iau că ți-a dat ție muie? Bine a făcut că ți-a dat, nu te așteptai să-ți dea. Păi de ce să dea mie? Că și ție ți-a dat futut-te în gură pe măta. Bă, și următorul ai fost tu, dă-te în pula mea de aici, și mare căcat. Bă, să moară mama dacă știu cu ce să asociezi ăsta, zâmbetul pe care îl faci. Prazul cu ceapa. O curvă sau râs ca o capră, dă-te în pula mea de aici. Păi am fost eu ești tu, next e patron. Patroane, băga mea pula, măta, dacă nu-i fi next, putu-ți pe măta în gură. Bă, tu l-ai văzut pe patron? Nu-l jura, că nu te aude, nu fi prost. Bă, ascultă ce spun eu, băga mea, ești pula în pialeanca, fii atent aici de fraier, te-ai dus, te-ai întâlnit cu el. Bă, nu mai mă jură, că dacă mă jură, mă bag pula. Da, nu mai vorbești cu mine, să moară mama, mi-e frică că mă închis. Stai așa, că hai că nu te mai înjur de măta, dă-mi și mie la telefon, dă-te în pula mea, dacă ești băiețaș. Dă-te în pula mea că faci live dintr-o cameră cu un pat în care dormi, ai un televizor deasupra și stai cu curul în pat și faci live. Dă-te în pula mea, mai dai și cameră. Ți-ai mai luat și din ăla ca al meu, jerseu, dă-te băga mea. Tu ți-ai luat jerseu și al dracu. Știi, bă, la albastru, da? Păi de la mine, eu ți l-am dat, dă-te în pizda, mătii. Da? Tu mi l-ai vândut, dă-te dracu, bă, nu ți l-am vândut, ți l-am dat că n-aveai, dă-te dracu. Bă, fii atent aici, acum pe bune, hai să lăsăm Catelinca la o parte. Fii atent ce se întâmplă următoarea fază, va fi luat băiatul ăsta patron. Treaba voastră, voi faceți ce vreți. Va fi luat patron și va îmbărliga mafin pe toți, să moară mă, dar nu v-a făcut, vă face nod la cravata asta. Eu n-am cum, eu am înregistrat toată. Bine, treaba ta, e foarte bine că o ai ca să te aperi, dar patron n-are nimic, să moară mama, nu mai pule în gură, auzi? Și nu are, frate, băi, nu are nimic, da? Eu am și poze și tot. Bune, așa e, i-a cerut 40 de milioane lui aia și dacă i-a cerut poate 40 de milioane, mă jur pe cea mai scump că i-a cerut 40 de milioane, mă jur că i-a cerut 40 de milioane. Păi da, softică cioara, băi, Costi, că tu nu știi, pula, cioara e frită pe lovele, ce dracu, ești nebun la cap? I-a cerut cioara 40 de milioane fără să aibă parte de acolo de la țiganul ăla. Bă, tu te-ai întâlnit cu el, mie nu-mi spune în pula mea, că tu ești oltean, ești român de-al nostru, dă-te în pula mea de aici. Stai bă, așa, fătu-te în gură că nu te mi, dă-te în pula mea de aici, că tu știi că mie nu-mi place să... Dă-te în pula mea de aici. Unde ești, bă, fătu-te în gură pe rasa, în bătchi? De boschetar. Mie nu vine să crezi să-mi ba pula de te min. Ia stai bă, așa, cum te-am eu pe tine în telefon, mă, floci?
Stai așa un pic. Nu-ți vine să crezi? Nu-mi vine să cred că trebuia să aibă și cioara cotă parte de acolo, știi? Că se apropie sărbătorile și n-are bani. Și știi și tu asta, adică știe tot internetul, nu numai eu cu tine. Lucrurile sunt reale, ceea ce se întâmplă. Adică nu ne putem minți unul cu altul. Dar, în fine, n-am eu treabă de banii voștri, că eu mi fac ai mei. Da, nu spus eu că te-ai cioara, nu mă crezuși. N-a trecut 3 ore și te-a luat să moară mama. Stai să vezi când l-a luat pe patron acum. Să vezi râsul, plânsul când l-a luat pe patron. Că patron e cu dânălea, cu milogeală. Vai, viața mea, iubita mea. Bă, tu știi că patron s-a lăudat în alte private. Bă, tu nu știi ce a făcut patron și abar n-aveți, stați să vedeți când o să iasă la iveală. Patron s-a lăudat când s-a întâlnit cu ea, vai, mi-a pus țâțele pe piept. Patron s-a lăudat că a pipăit-o. Patron s-a lăudat că asta îi punea mâna pe picior și o mângâia. Vai, abar n-aveți de patron ăsta. Stați să vedeți când o să iasă la iveală toate chestiile astea, da? Și WhatsApp-ul ăsta cu patron. Bă, ce dracu faci, mă, mâncați că s-aude, mi-ai spart urechile, mâncați a sufletul tău. Mă uitam aici când făcea Shadow Vlaba. Scuze. Uite-te în continuare. Uite aici așa la Shadow, ia-o-te la stația de autobuz când își face, își pune mâna pe pulă. Păi și tu ce faci? Îți faci laba după el? Nu, mă gândesc la tine că ți-o bag pula în gură, odată băga mea și pula în sufletul Lasă, tău nu și te mai inima ta. gândi. Să te gândești la... Bă, să te gândești când o cădea... Fii atent aici ce spune fratele tău. Când o cădea patron, și cum cade patron, că s-a lăudat pe privatele la alții, că îi punea aia mâna pe picior pe sumasă când a stat cu ea la restaurant și s-a lăudat că, bă, să moară mama, s-a tăiat 5 ore la restaurant pe o limonadă, să moară mama, atât de săracă era. Stați să vedeți râsul, plânsul după aia. Și patron face, vai, că m-am dus și am pupat-o, mi-a pus țâțele pe piept așa, a venit la mine. Băi, când s-a îmbătat patron și a povestit în altă parte, e căcat. Să vedeți când o să iasă toate chestiile astea. Atunci să vedeți râsul, plânsul. În rest, ce să zic? Dacă vrei să-mi trimiți ceva, sunt aici pe WhatsApp. Vezi că te-a luat cioara la pulă, la mancăr, era normal. Și e normal să-l ia și pe patron. De ce să mă ia, bă? Cu ce ocazie să mă ia? Păi nu știu cu ce ocazie te-a luat. În ce dată suntem azi? De 26 octombrie te-a luat. Te-a zis că te ia cioara sau nu? Ai zis. Păi nu mai dau așa cu jumătate de gură. Bă, ce ți-am zis eu azi? Eu știu pe asta. Bă, mai înregistrat, băga mea și pula în gura ta de bulangiu, ce ești mai înregistrat. Bă, nu mai fi, dă-te în pula mea că închid, să moară mamă, că nu închid. Du-te dracu de aici, bă. Bă, de ce ești, bă, nesimțit? Tată, te-am online, știi ce e online? Bă, să-mi bat pula, chiar îmi pare rău că, uite, nu, vezi? mint, bă, boule. Stai aici așa în telefon. Băi, boule, eu nu înregistrez filial dracu cu măta, că dacă știam te înregistram, futu-ți pizda mătii în gât și în gură. Dar eu n-am înregistrat, am zis că să vorbesc cu tine ca omul, dă-te băga mea și pula măta. Ia taci. Stai așa un pic. Am greșit eu adresa, stai așa un pic. Nu mai mă lasă-mă că mă bat la sum, dă-te în pula mea, mă bat să dur. Ia taci, mă. Ce te bagi la sum? Te bagi în măta, te bagi. Mă bag în măta, că am înțeles că e tare în pizdă, traci. Cred că e de la tine, cred. De la mine? Așa. Ce trebuie de la mine? Așa.
Hai bă că nu dau tot, nu registra, că nu dau tot, dă-te morți. Da, mă, Pișan, dă-te, băga mea și pula în gura ta, că mi s-a făcut și frig. Mă bat să dorm, dă-te în pula mea. Nu mă interesează, bă, aia, dă-o în pula mea. O, fiind. Ascultă 2 secunde. Uite, îți mai dau 10 secunde, iau. Văd că nu mai lasă să dau la nu puteți să vedem unde mă lasă să... Că-ți văd că sunt niște mesaje vocale. Și ce, eu ce să înțeleg din ăsta acustică? Nu înțeleg ce să înțeleg. Ia taci un pic, ascultă, taci un pic, A taci un fost pic. în septembrie 2023. Dacă nu mă înșel, dar nu mai pot să le ascult. Asta e... 2200, 2025 e un diferent despre 2026. Ok, Păi, it's ok, păi atunci au fost singura discuție despre tine, it's ok. care eu am avut-o. It's ok, filial, recu. Descansune.